Bună, Sandra mă numesc, despre mine vă vorbesc, niște rime am pregătit să mă apuc de povestit. Să vă spun o chestie, acum în noiembrie, Gloria organizează o excursie frumoasă. Nu vreau să fiu secretoasă, dar sunt foarte ambițioasă și dacă voi câștiga, la Miami voi pleca. Să fiu scurtă la subiect, haide să vă spun concret, să trecem peste plimbări, să răspundem la întrebări. Sandra este al meu nume, sunt un model cu renume, la Gloria am aplicat, de echipă profi am dat. De cât timp aici lucrez, am multe să vă povestesc, dar vă povestesc pe scurt că nu am timp de pierdut. De 4 ani și ceva eu lucrez la Gloria și am avut un singur scop, să ajung model de top. Cu evoluția mea, alături de Gloria, am ajuns să fac lejer 15.000, fiind model. Suma asta variază, însă media contează, 13, 14, 15.000, eu îi fac cât ai clipit. O echipă minunată și tot stafful la oaltă, foto, make-up, coafat și de griji eu am scăpat. Am câștigat ce mi-am propus și m-am bucurat nespus. Miami, Vegas, LA, am fost cu colegii mei. De ai staff bun lângă tine, îți merg toate de la sine. Poți fi tu în locul meu și să mergi unde am fost eu. Doar cu muncă în echipă și cu ajutorul ei, poți atinge performanțe, succese și tot ce vrei. M-au îndrumat să ajung în top și să fiu pe primul loc și pentru că sunt în formă, am ajuns Best Cam Performer. Cu video original am ajuns și la final, v-am povestit îndeajuns, asta e ce am avut de spus. Cred că ați înțeles ideea, asta este încheierea, de bagaj eu mă apuc, la Miami trebuie să ajung!